Bună ziua, oameni buni! Cam așa începe o zi de lucru la noi. Aici e noi ne-am apucat de lucru ca să vă arătăm până la fine cum ar fi. Noi trebuie să ne unim aici în canalizarea centrală. Lucrăm cu țavă SM4, țavă bună, țavă oranj, special pentru lucrări exterioare. Dacă sunteți interesați, sunați-mi. Eu să vă arăt finalul cum ar fi. 4 ore de lucru. Uitați-vă cam și s-a primit la noi. Am început a instala țava. Majoritatea la încheieturile astea pun coturi la 90. Niciodată nu spune coturi la 90, spune mai bine 2 de 45, că e nu riscă să duplească așa. Mulți dintre ei lucrează cu țavă sură. Țava sură e spune numai în casă. La câțiva ani de zile riscați să faceți altă canalizare. Noi lucrăm cu țavă bună, țavă oranj, țavă SM4. Avem reduceri pentru dumneavoastră, în dependență de metrajul care îl aveți, de până la 30%.